Interacțiunea părinte-copil și educația copilului se petrece minut cu minut. Sunt foarte multe minute, nu? În care poți să pui ceva sau poți să pui altceva. Și un minut nu contează, dar 1000 de minute contează. Și asta e marea provocare. S-a născut copilul, ce facem? Ce să facem? Ne ocupăm de el, îi dăm cât mai multe posibilități și oportunități de a se dezvolta. Pur și simplu, vezi copilul cum se târăște în 4 labe și vrea să se ridice. E ceva așa de evident că l-ar ajuta să aibă o balustradă, să se ridice pe ea. Uitați-vă la obiectele, nu sunt făcute să te urci pe ele. Și până la urmă i-am montat o balustradă, m-a costat foarte mult și am și stricat un perete și a fost foarte, foarte de efect și de ajutor. Adică Lea se ducea acolo și se cățărea și se ținea de ea și nu doar ca să te urci. Ok, te-ai urcat, dar trebuie să și stai puțin, că îți dezvolți mușchii posturii și oasele și tot. Asta iarăși în măsura în care copilul vrea. Copilul singur își alege dimensiunea provocării, să zic așa. Copiii sunt atrași în mod natural de a deschide, a închide ușițe, de a descoperi mecanisme. Trebuie doar să le dai posibilitatea asta și odată cu dezvoltarea motricității fine a mâinii se dezvoltă și creierul în paralel. Practic, în măsura în care copilul este motivat și atras să-și folosească mânuțele și degețelele în cele mai diverse feluri, în aceeași măsură îi se dă, cum ar veni, oportunitatea asta și posibilitatea ca el să se dezvolte mai repede și mai bine. Mai există, să zicem, motricitatea grosieră. Ea merge mână în mână cu dezvoltarea întregului corp și a musculaturii, începând cu cel mai important pas pe care îl face copilul, acela de a învăța să meargă. Toți acești foarte mici pași se adună și se cumulează și ajung să ofere copilului oportunități astfel încât el să ajungă să stăpânească propriul corp mai repede. Pentru că el are această nevoie intensă și absolut naturală, această energie de a explora. Noi lucram pe blatul de bucătărie, mâncam, făceam și vreau să arătăm și Leei. Și eu țineam în brațe și am făcut tot felul de improvizații, inclusiv am pus-o cu fundul pe masă, acolo era mică și numai lucruri interesante se întâmplă pe blatul de bucătărie. Așa am aflat că există acest device, cum se spune, această sculă care se numește turn de învățare. Bineînțeles, majoritatea se fac, fiecare își face acasă, artizanal, așa cum aveam și eu intenția și am și făcut. Odată ce am făcut acest turn de învățare, care nu este altceva decât un scăunel sau orice treaptă pe care copilul urcă pentru ca să aibă acces la blatul de bucătărie sau la zonele înalte, am considerat că este o cutie care devine inutilă atunci când nu este folosită pentru scopul în care a fost creată. Am constatat că poți să-i dai și alte funcții, adică am făcut o treaptă pe care copilul urcă, dar treapta aceea copilul putea să se așeze pe ea, iar platforma pe care urca copilul putea să devină măsuță. Treapta, la rândul ei, dacă îi atașam două forme ovale din lemn, putea să devină balansoar, pentru că era un fel de scaun pe niște șine, nu? Ce este un balansoar? Turnul de învățare avea o latură liberă. Acolo puteai să pui panouri cu activități diverse. Am început cu cartoane, cartonașe și am ajuns la panouri foarte elaborate care stimulează senzorial, copilul îi dezvoltă motricitatea fină și oferă mijloace de a-și dezvolta creativitatea. Primul lucru, după părerea mea, este să urmărești, să înțelegi copilul și să vină așteptarea acolo unde el cere lucruri bune și să-i faci lucrurile bune, să-i le prezinți într-un mod plăcut și interesant și să te gândești la el ca un potențial și să-ți dai seama că drumul este foarte lung, dar fiecare minut contează.